Urmează domnul senator Valeriu Tudirașu. Vă mulțumesc, domnule președinte de ședință. Întrebarea adresată domnului Nicolae Băniciu, ministrul Sănătății, obiectul întrebării tratamentul hepatitei C cu noile medicamente. Stimatul domnule ministru, noile medicamente utilizate în terapia fără interferon a hepatitei cronice cu virus C și-au dovedit eficacitatea în toate formele acestei boli, chiar în formele avansate, cu prognostic sever pe termen scurt. Din păcate, prețul acestora de aproximativ $85.000 pentru o cură de tratament este deosebit de mare, imposibil de suportat pentru un pacient obișnuit, chiar în țările în care venitul mediu este aproximativ de 10 ori mai mare ca în România. Multe țări chiar dezvoltate ezită să achiziționeze aceste medicamente pentru contribuabilii la sistemele publice de asigurări de sănătate. Totuși, țări mai puțin dezvoltate, cum ar fi India, au obținut un discount de 99% pentru tratamentul cu astfel de medicamente, pentru că s-au avut în vedere atât puterea de cumpărare a locuitorilor, cât și prevalența bolii în aceste țări. În România, prevalența hepatitei cronice cu virus C este foarte mare, iar PIB-ul pe cap de locuitor este printre cele mai mici din Uniunea Europeană. Pe de altă parte, în România, datele statistice lipsesc sau sunt incerte, evoluția naturală și sub tratamentul clasic al bolii și costurile implicate de fiecare stadiu de evoluție sunt practic necunoscute. În temeiul regulamentului Senatului și a legii 544/2001, vă solicit răspuns scris la următoarele întrebări. Care a fost numărul de pacienți cu hepatita cronică C în România în anii 2012, 2013 și 2014? Care a fost numărul de pacienți aflați în fiecare din stadiile F1, 2, F3 și F4 în anii 2012, 2013 și 2014? În care din stadii preconizează Ministerul Sănătății că se vor utiliza noile medicamente? Care este cost-eficiența utilizării noilor medicamente în fiecare din aceste stadii? Care este cost-eficiența tratamentului clasic bazat pe interferon în fiecare din aceste stadii? Care este pragul de cost-eficiență acceptat de sistemul de sănătate românesc pentru a aproba compensarea 100% a unui medicament? Ce organism al statului a stabilit, dacă a stabilit, acest prag de cost-eficiență și pe ce criterii? Dacă nu a fost stabilit acest prag de cost-eficiență, cine avea obligația să o stabilească? Noua terapie va fi utilizată și pentru pacienții care nu au fost tratați cu interferon sau numai pentru cei care nu au răspuns la terapia clasică? Pe ce bază s-a luat decizia? Ia în calcul Ministerul Sănătății compensarea numai parțială a acestor medicamente? În prima fază, medicamentele vor fi utilizate numai la pacienții aflați în stadii avansate de boală cu prognostic sever, urmând ca ceilalți să fie tratați clasic, sau să aștepte ieftinirea preconizată a unor medicamente, sau noile medicamente vor fi utilizate și în forme medii de boală, pentru ca numărul mare de pacienți tratați să permită o scădere a prețului contractat cu firma producătoare? Cu stimă, senator Valeriu Tudirașu.